Dar de ce ți trebuie cafea? Că eu, de exemplu, nu încep Just-ul, de exemplu, cu întrebările mele care eu le planific. Dar eu nu încep fără cafea. De ce? Așa-i. Un episod deosebit, astăzi la Just, am o responsabilitate dublă. Dintr-o parte, am să stau de vorbă cu un prieten. Din altă parte, trebuie să dau tot la o parte și să discutăm despre doamna arhitectură. Pentru prima dată la Just am o discuție cu Teo Naval. Așa cum lumea mă cunoaște după un fular, pe Teo îl cunosc după mașină și pălărie. Dacă, să spunem, cine merge cu Mercedes-ul și are o pălărie, toată lumea o să-l cunoască pe Teo Naval. O casă emblematică, anume de aici, din inima istorică a Chișinăului, filmăm un episod deosebit cu arhitectul Teo Naval. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Și începem înregistrarea. Teo, ne pornim la drum. Salut! Unde ne ducem? Ne ducem în Gândești. Ce să facem? Ne ducem să vedem ce se mai petrece acolo. Da, astăzi la Just, anume încercăm să facem un alt fel de podcast, să discutăm despre Teo Naval, despre arhitectura pe care el o simte cu pielea și să încercăm să facem un episod mai deosebit. Și aș vrea să te întreb, Teo, la mine este rubrica și o obligațiune pentru toți invitații, dacă ai citit Micul Prinț. Aoleu. Știi faza că de Micul Prinț eu am auzit atunci când eram în școală, cam din clasa a 6-a. Era foarte interesant că la lecții de limba franceză, nouă învățătoare întotdeauna ne spunea: iată, citiți, Micul Prinț este scris de Saint-Exupéry, este o povestire destul de interesantă. Faza că eu am început să-l citesc și am început să-l citesc ca să înțelegem franceză, pe care deja gata, nu mai cunosc. Nu te uita la mine, sincer zic. Bine, eu tot timpul încep podcastul cu fraza că toți oamenii cândva au fost copii. Numai că mulți din ei au uitat. Teo n-a uitat de copilul său interior sau poate o altă frază te caracterizează sau rezonează cu tine? Din păcate, Teo mic un pic a dispărut. Eu nu-l țin minte pe Teo mic. Teo mic era complet alt om. Teo mic era un pic mai vioi, Teo un pic era mai descurcăreț în toate. Pe când Teo mare este complet alt om, un om mai... Tu mă filmezi am voie să ce? Da, noi... Băi, așa își discutăm. spune că tu mă filmezi cu mine. Dar păi noi nu putem să oprim, fiindcă chiar alături de noi este echipa Prasada, care iată acolo filmează din Jaguar, iar noi cu Teo mergem mai departe spre Gândești și te întrebăm pe tine. Am înțeles, băi, așa și trebuia să spui, că eu am crezut că voi faceți cu tăieturi, cu chestii. Tăieturile o să fie, dar tăieturile o să fie pe urmă. Bine, Revenim la Micul Prinț. da. Ce frază rezonează cu tine acum? Uite, ți-o spun sincer, așa cum este. Eu nu-l țin minte pe Micul Prinț, eu nu-l țin minte cartea. Îți mai spuneam încă din start că am citit-o și am citit-o în franceză. Așa. Dar până la urmă, adică cu toate întrebările pe care mi le-ai sugerat că o să fie așa tipuri de întrebări, este o citată pe care mi-a plăcut foarte mult. De genul ce înseamnă iubire. Iubirea nu este atunci când tu te privești unul la altul, dar iubirea e acolo când tu privești în unul și același direcție. În aceeași direcție. Da. Frumoasă frază. Tot ții minte?
Da, sigur. Serios? Pe Micul Prinț îl știu de la și până la... Noi ne oprim și avem și un joc care eu l-am născocit împreună cu alți invitați. Tu să-mi spui pagina, să-mi spui rândul și să vedem ce anume astăzi ți-a nimerit din Micul Prinț ție. Dar până atunci vreau să te întreb, dacă tu ar avea un beneficiar care s-ar numi Micul Prinț, cum i-ar face tu lui casa? E o întrebare destul de interesantă. Ca și toate întrebările pe care le pui, știi? Micul Prinț, oricum este un personaj, este un copil la care trebuie să cunoști, trebuie să cunoști și să știi toată filosofia lui. Pentru asta eu totuși cred că casa lui, asta este mintea lui. Și poate nu pot să mă refer, știi, că noi putem să-i construim o casă din beton, o casă din piatră. Poate să fie o casă virtuală, cumva, știi? Sergiu, în primul rând, playlistul meu pe care îl am, el foarte mult diferă. El poate să fie de la o muzică de genul, nu știi, când te duci la yoga și îți spune că cânti și astea. Păi tu poți să duci la un obiect, tu poți să duci cu muzica asta. În alt moment, tu poți să asculti așa un trash, un hard rock, știi, pe care totul depinde și eu nu pot înțelege de ce depinde asta. Poate să fie dispoziție, poate să nu fie dispoziție. Aseară când voi ați plecat, eu m-am dus și eu și m-am plimbat un pic prin Chișinău, pe acolo, dar într-adevăr eu am ascultat Metallica. Și da, m-am simțit foarte bine. Acum eu pot să ascult complet altă muzică. Îmi place și simfonie din când în când. E interesant. Și nu pot înțelege care este momentul atunci când tu alegi oricare muzică. Ai intrat într-un Spotify, ai intrat în playlist-ul tău, știi, și începi a căuta. Hai să ascultăm asta. Uite, dar e că eu vroiam aici la Petrol să servim cafea. La Petrol și aici prima pauză, așa că ascultați-ne. Noi nu am intrat într-o benzinărie să bem o cafea, iar Teo deja deodată a întâlnit un beneficiar. Și iată așa de cum beneficiarii se transformă în niște prieteni și atunci discuția este altfel. Da, Teo? Și? Noroc. Noroc. Da, așa este. Un fel. Cont că tu e să ai azi un podcast, știi, și zic, nu știu, Sergiu, cred că o să trebuiască să ducă acasă, să pregătească știind de pe tine. Și stai puțin, eu eram pregătit destul de bine. Tu ai văzut formularul participantului, nu? Ai citit despre tine cuvinte frumoase, da? Da. Dar acolo doar... Îți place? Nici eu singur nu știam despre asta, cum ai scris-o tu. Fiindcă tu ești un fondator, eu am multe întrebări, eu nu știu încă și o stăiem sau nu o stăiem, dar cumva eu lent am trecut la podcastul cu arhitecții. Prima mea invitată era așa legată cu arhitectura, Doina, care doar a început studiile în arhitectură. A doua invitată, Violeta Darsalia, scrie despre arhitecți. Și tu ești primul arhitect, de asta am mari emoții, fiindcă, unul la mână, îmi ești prieten, doi la mână, eu trebuie să las toată chestia asta într-o parte și într-adevăr să vorbim despre profesionalism. Fiindcă astăzi o să bârfim arhitecții. Dar tu nu vrei pur și simplu să o leși așa, fără program. Și stăm iată așa și să vorbim. Păi, dar tu singur ai spus că eu sunt om pregătit, nu? Păi tu deja ești pregătit în cap. Nu, Teo. Așa nu merge. Programul iată așa. Iată fix ca și mine. Eu am venit acum sincer, știi, curat. Eu nu m-am uitat despre programul tău care tu mi l-ai scris acolo. M-am pregătit numai la o singură întrebare. La care? La Micul Prinț. Păi, dar sincer zic.
Fiindcă eu nu-l țin minte și eu nu vreau să mint că am citit sau n-am citit, știi? Da, eu am citit-o, dar nu o țin minte. Dar tu mă cunoști foarte bine pe mine. Eu ce-mi trebuie țin minte, ce nu-mi trebuie, nu trebuie. Și ții minte tu. Gata. Și n-am înțeles. De exemplu, eu țin minte toate cifrele și pe mine asta mă deranjează. Pentru tine asta... La ce te referi? Ce Nu, țin da, minte, da, la ce și, țin minte eu? și detalii. Pentru tine contează. Puh, Pentru mine contează cifrele. Și tu când uiți vreo zi de naștere sau vreun eveniment de familie e legat de tine. dar eu le uit. Da, și tu mă suni Da. pe mine, că eu Da. ca un prieten trebuie să le țin minte. Dar eu nu știu de ce eu asta trebuie să le țin minte, că toate când e asta, poate că nici nu-mi trebuiește. Tu și ții minte Locațiile. locațiile. Unde am fost, cum am fost, cu ochii închiși, eu pot să-ți arăt unde eu sunt, pe hartă, cum să ajung eu la locația asta, ce am văzut acolo, ce am primit, care este senzațiile pe care le-ai primit acolo. Da, știu că în martie am fost la Cehlău, în România, și chiar nu știam cum să ajungem și tu repijor ne-ai spus care munți, încotro să o luăm, că acolo am fost. Eu știu cum îți place ție România mai mult ca Republica Moldova, că foarte des ești acolo. În România eu plec mai mult pentru, dar cum în română să fie, uedinenie. Uedinenie? Da. Uedinenie, las-o așa, că noi n-asta tăiem. Nu, dar eu mă întreb pe mine. Doi băieți, unul venit din Tiraspol, celălalt din Camenca. Da. Ne întrebăm, cum uedinenie în română? Cum e uedinenie în română? A? Spuneți voi, uedinenie. Singurătatea asta nu merge. Singurătatea asta e... Este meditație, când meditezi. Nu, meditația în rusă. Stoicism? Îți închipă stoicism. Stoicism. Iată, eu plec în România pentru stoicism. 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 Și știi că, uite, tu uiți, dar tu știi pe Daniela, știi când e mă simte, dar e mă simte pe mine foarte Da, mult. și te împachetează și... Și eu automat se uită la mine și zice cât eu, tu cred că trebuie. Eu m-am urcat în mașină, am plecat. 3 zile, mi-e întreb 3 zile. Și de asta, uite, cine? Asta și- Daniela te simte. da, Dar și tu normal. poți să o suni acum și să-i spui că o iubești. Lehco. Hai. Și să-i spui mulțumesc pentru că îți dă această posibilitate de uedinenie. Dar pune și pe speaker, că eu vreau să o aud. Алло, Zari, привет. привет. Eu te iubesc. Что ж я зовут? Ce faci? Ce fac? Mă duc să servesc o cafea cu Doinița. Salutări, băiniții. Noi cu băieții stăm și vorbim. Dar cât de tare o iubești, spune. Eu sunt foarte bine, ca întotdeauna. Hai, papa. Da, Daniela, salut! Te aude. Salut! Eu îl provoc să-ți spui cât de tare el te iubește. Eu de seară o să-ți spun. Dar îmi spune cât de tare. Eu de seară o să-ți spun. Eu știi că eu sunt mai rezervat un pic. Bine, Hai. zovut. Hai, papa. Dar de cui nevoie să-i spun eu pentru cu toții împreună? Eu te-am provocat, pur și simplu. Da, eu ți-am răspuns, adică eu sunt foarte sincer și sunt foarte liber. Și tu m-ai întrebat de... Și tu m-ai întrebat adică de România, știi? Îți place mai mult România sau Republica Moldova? Nu poți să compari. Republica Moldova este frumoasă și sunt locuri foarte frumoase la noi. Inclusiv și în România și în Republica Moldova. Ok. Vorbind de Republica Moldova, nici eu, nici tu n-am plecat din țara noastră. Dar mulți arhitecți au plecat. Ți-a venit vreodată vreun gând să pleci? A venit un gând odată, dar eram de acum, știi, așa, mai aproape de situația de zi. Știi la ce m-am gândit? Ia uite copacul ăsta. Cum crezi dacă îl scoți, așa, îi scoți copacul, știi, îl scoți și îl muți în alt loc. El poate să se prindă acolo. Are șansă. Noi, ca arhitecți, știm. Nu, el are șansă. Are. Are șansă. Are.
dar mai puțin decât un puiet, știi? E ca puietul tu l-ai apucat, l-ai dus, l-ai pus încolo, nicio problemă, el s-a prins și el merge mai departe. Fix așa și noi. Noi eu am aici rădăcinile mele de acum, rădăcini în arhitectură, rădăcini în prieteni, rădăcini în cunoscuți, în beneficiari, în tot. Cum poți să leși toată chestia asta care tu ai făcut-o de ani de zile, de buni ani de zile ai făcut-o, să leși și să pleci? Dar gândul a fost. Foarte, Eu știu și... îți zic. Noi cu Daniela am câștigat green card. Și avem posibilitatea să emigrăm în Statele Unite. Dar chestia asta noi n-am făcut-o. Eu știu că și Vlăduța este un patriot, nu? Știi când îmi spune, tată, eu vreau să-mi fac un tatuaj. Eu zic, și unde, tată? Și fel de tatuaj, și ce vrei și cu tine. Eu zic, tată, eu vreau să-mi scriu Made in Moldova. Serios? Vorbind de Vlăduța, cei care se uită podcastul, Vlăduța este fiica ta. Întrebarea mea este cum e să fii tată la o fiică? Dar nu răspunde mai întâi de toate, știi de ce? Fiindcă nu pur și simplu tată la o fiică. Cum este să fii fiica unui arhitect? Cum e să fii arhitect având fiică? Cum e să fii tată arhitect, fiică arhitect? Care e legătura asta? Și dacă vreau să te întreb, profesionalismul ăsta cumva influențează la legătura între doi arhitecți? Hai să începem o relație între tată și fiică. Știi, eu am avut succes atunci când toată energia, tot gândul, toată puterea a unui om, eu am primit-o de la maică mea. Deci maică mea la fel era puternică, știi, era o doamnă foarte puternică. Și eu tot puterea asta am primit-o de la maică mea. Și acum ce am făcut eu, intuitiv, dar toată puterea asta eu am transmis-o mai departe fiic mei. Deci ca să-ți dai seama, ca caracter, ea e fix bunica Iulia. Unul la unul. Deci iată, poziția asta, știi, și legătura între mine și ea, asta e ca între mine și maică mea. Deci este cam așa ceva. Eu chestia asta o simt, dar nu pot să o redau și nu pot să o spun așa, știi, cu cuvinte, cum e poate să fie. Evident, până în 16-17 ani, fiica era foarte mult cu maică sa. Știi, eu eram așa un pic mai la dos. Acum, de când ea a devenit și ea studentă și de când a început activitatea deja în arhitectură, ea foarte mult vorbește și cu mine, știi? Dar tu și-ai observat singură când... Eu văd că chiar și că Daniela spune că, uite, parcă-i taică-o, că are mai multe discuții cu taică-o, că discută, păi, normal. Dar faza constă mai mult între ce, știi, că eu vorbesc foarte liber cu dânsa. Dacă ceva trebuie niște cuvinte necenzurate, nu o problemă. Noi le discutăm, tot e ok. Chestia asta nu prea trece la maică sa. Acolo mai mult merge, ce, Vlăduța, cum îți permiți? Știi, genul asta. Da, eu știu. La mine cu mult e mai ușor. Știi de ce? Că dacă era să fii Daniela aici, era cu mult mai mult să-ți spună că eu n-ai pus verbul, n-ai conjugat nu știu mai ce, că așa este Daniela și pentru asta chiar o apreciez. Cum îți spune Vlada ție? Baton. Și știi, eu zic, bă, da, fain, știi cum se traduce baton din limba georgiană? Rusa spune, много уважаемый. Многоуважаемый. Sau уважаемый, da. Уважаемый baton. Da. Ok. Bun. Ea acum mă telefonează, alaltăieri mă telefonează pe mine și zice, baton, te... Asta și... Asta e serios să zic. Ok. Și îți dă o traducere, nu știu din ce limbă, știi ce înseamnă cuvântul necenzurat.
Da, vorbim acum despre Noi familie. vorbim așa, știi? Da, eu, da. Eu vreau să vorbesc cu tine foarte simplu. Da, foarte casă. Cum te uiți tu când soția ta, că noi dacă o să terminăm, iată, discuția aici la o cafea despre familie și aici o să închei și vreau să întreb, soția ta tot și-a creat un brand. Așa. Am văzut-o că a început cu Oda, după care Fermea. Cum asta se intercalează la tine în familie? Doi arhitecți, un designer. Asta este foarte fain. Cum Suntem tu- într-o lume creativă. Noi vedem cu ochii noștri proporțiile, noi vedem cu ochii noștri culoarea, vedem frumosul. Și frumosul ăsta, el se corelează practic la unul și același moment. Da, câteodată eu îi spun că, uite, nu-mi place situația asta sau nu știu cum, știi. Ea privește cu complet cu alți ochi. Eu mă uit la creația ei și mie îmi place ce face ea și cum face și cum gândește în primul rând, știi? Și totodată și ea tot se uită la creația și cum o fac eu, cum fac eu arhitectura. Și primul critic de arhitectură pe care eu să merg la beneficiar, asta este Daniela. Și eu vin și îi arăt. Daniela Daniela, primul, uite ce s-a primit. Și el se uită, dar o cunoaște pe dânsa, știi, o știi foarte bine, că ei niciodată nu o să-ți spună nu și nu o să-ți spună că nu este bine sau nu este asta. diplomată. E de fiecare dată zice, o, Teo, uite și de fain, uite și de, da, e foarte frumos. Dar nu vrei să încerci să faci, dar poate un pic altfel, iată asta. Știi, și eu automat, cum eu aud de la dânsă cuvintele astea, că da, poate încerci așa un pic să mai modifici, înseamnă nu prea îi place. Nu prea este gândit până la urmă. Dar atunci când îi vine, știi, cu niște emoții și zici, wow, Teo, cruta, îmi place, uite, îți primești fain. Și chiar sincer, a doua zi mă duc după asta la beneficiar și el zice, mă, e super. Și deci corelația asta, știi, între mine și între Daniela ca fermier, noi o privim asta mai mult din pozițiile frumosului. Înțelegi? Înțeleg. Ultima întrebare Eu din o acest- ajut. Tu ajut. Eu o ajut din când în când. Uite, asta nu prea este proporțional. Știi, e interesant când un arhitect, când toată lumea spune că și nu sunt arhitecți și sunt designer, vestimentar. Eu am primit-o și eu așa, direct în mine. Da, vedem proporțiile altfel și într-adevăr ceea ce nouă ni se dă la facultate, la bazele compoziției, sunt niște chestii foarte, eu spun generale, care sunt valabile pentru toți designerii și arhitecții. Ultima întrebare din această rubrică. Ce e pentru tine familie? Familia pentru mine este maximul și posibil în lumea asta. Maximum posibil asta și? Maxim ce poți să faci. Deci tu, familia, și tu te regăsești în familie. Deci tu știi că tu vii în casă, tu... Stai, asta noi o să o tăiem, asta nu-mi place. Asta noi Eu n-a nici nu tăiem. știu, Asta noi n-a tăiem. noi o să tăiem. Da, deși? Eu nu m-am gândit ce înseamnă familie. Familie, eu cred că pentru mine asta este ceva interior, care el nu se discută. Este un refugiu unde tu te simți bine acolo, știi? Refugiu. Iată și a fost uedinenie. Tu ești ca prietenul meu, Marcel Gherghilegiu. Și? El e un psiholog. Tu să vezi când eu vorbesc cu dânsul, cum el pe mine mă aduce la niște momente pe care eu pur și simplu Păi în asta- negândit și eu nici nu știam ce asta într-adevăr poate să fie așa. Dar asta la mine în cap stă. Păi bun, dacă este un refugiu, deși noi trebuie asta să tăiem? Că tu nu ești pregătit? Dar eu întotdeauna sunt pregătit. Tu nu știi, Păi nu cunoști atunci pe mine. te cunosc. Te cunosc. Generațiile tinere, că toți îi critică, spun că ei nu pot, că ei... Cum îți par ție generațiile noi? Stai, uite, vezi? Mașina. Văd. Eu de fiecare dată stăteam, știi, și mă gândeam de ce altă generație mai în vârstă face genul că, băi, că iată noi nu eram așa ca voi, noi suntem mai altfel, nu știu cum. Eu din altă părere, totuși mă uit că generațiile care vin
noi și suntem un pic mai buni ca generația trecută. Acum generațiile ele cu mult sunt mai buni ca noi. Ei gândesc un pic altfel. Și nu chiar un pic, ei gândesc chiar diferit. Și mie chestia asta îmi place, mie foarte mult îmi place atunci când omul nu este standardizat, știi? Adică el nu este, tu trebuie să stai și să gândești așa. Adică nu este șablonat. Categoric. Ei gândesc complet altfel. Ei îndeoște ca societate, ei chiar și față de sănătatea lor au grijă mai mult, știi? Adică te uiți la ei, adică ei deja nu mai consumă, ei nu mai fumează, nu mai ești, te uiți toți la sport, asta e fain. Asta chiar e fain. Și ce e că dacă noi suntem deprinși, ok, noi suntem născuți în Uniunea Sovietică, știi, și acolo totuși erau niște șabloane care pur și simplu nu trebuie să le treci. Acum chestia asta nu mai este. Și eu o gândesc asta altfel și o gândesc foarte frumos. Și de asta, mie chiar sincer îmi place eu să discut foarte mult cu tinerii, să discut inclusiv și cu studenții, știi? Să văd cum gândesc ei. Și asta e tare crudă. Da, legătura asta cu studenții este una deosebită. Cred că asta mă face mereu să vin la facultate, această legătură cu tinerii, cu ei, într-adevăr sparg șabloanele, datorită lor eu mă duc la sport, datorită lor eu mai citesc, ei aruncă niște cărți de psihologie, fiindcă ei sunt foarte axați pe scoaterea în evidență a personalității. Pentru ei, acum manifestul ăsta de a se arăta, de a se самовыражение cum? De a se exprima este foarte important. Și ei se exprimă în cazul nostru, prin artă. Cum e să fii profesor? Foarte fain. Știi, chiar îmi place. Chiar îmi place. Noi dacă am început vorba despre generații și despre studențime, evident că eu nu pot să fiu un profesor de bază, din considerent că eu am și serviciul meu pe care noi trebuie să stăm și să proiectăm. Dar o dată de 2 ori pe săptămână, pe când eu să mă duc la facultate, să am legătura asta cu studenții, cu tineretul, pentru mine asta chiar mă acrelează. Îți dă aripi. Îmi dă aripi, știi? Eu mă poziționez la nivelul lor. Eu încep să vorbesc cu dânsii la diferite teme. Câteodată eu mai scăp și câte un blea. Și iată cuvântul ăsta, câteodată el ne coboară și ne spune că noi suntem într-un nivel și noi vorbim într-o una și aceeași limbă. Și iată chestia asta, eu totuși cred că la ei cu mult e mai ușor să converseze cu profesorul când nu-și arată măreția lui, știi? Dar conversează așa ca o persoană, ca o simplă persoană. Și asta e foarte fain. Eu, adăugând la chestia asta, vreau să spun că în unele cazuri, când intri în auditorie și când ai 10 de ochi, perechi de ochi, și când se aprinde măcar o pereche de ochi la tine când duci cursul sau la orele practice și îl vezi cum îi faci cadou niște aripi și el zboară și încearcă după orele tale nu se ducă deprimat, dar invers, să încerce să se manifeste printr-o idee, printr-un concept. Atunci tu ești la locul potrivit, cu gândirea potrivită, ca să, într-adevăr, să creștem o nouă generație, fiindcă cei care vor asculta podcastul se vor uita la noi doi. Eu vreau ca ei să înțeleagă că ca să înțelegi un arhitect, dar arhitectul este un psiholog, după mine, că proiectăm poate într-o noapte, 2, dar lumea în chestia aceasta o să trăiască minim 50, dar poate 100, dar poate și mai mulți ani. Și atunci valoarea, misiunea fiecărui absolvent la domeniul arhitecturii
este mega important. Da. Legătura și care semința noi o introducem în solul ăsta fertil, după mine, că tinerii toți sunt practic la fel. Nu contează, ai școală de pictură, vii tu dintr-o localitate rurală sau din altă parte. Când vin în anul întâi, ei toți sunt la fel. Și foarte mult contează când alături de ei, în unele cazuri chiar, unii câini sunt mega citiți acum. În unele cazuri trebuie să te ridici, în altele cazuri să te cobori, dar să fii la aceeași linie a orizontului și ca să ne uităm, cum ai zis și tu, și vis-a-vis unul la altul și într-o direcție și să avem un scop de a face cinstit munca de un arhitect. Cum am spus? Fain. Pun pauză, da? Noi oricum o să trebuiască să ne oprim și să mai fumăm o țigară. Ok, noi ne oprim, dar podcastul eu știu în două serii. Cu siguranță eu sper ca să ajung odată la nivel ca omul să fie pregătit că ceea ce va vorbi se va duce așa live, direct, fără tăieturi, fără nimic. Acum suntem la început de cale și avem două serii cu fiecare participant, o serie serioasă unde noi discutăm întrebări care într-adevăr merită ascultate și a doua serie care în afara podcastului ca să arătăm viața reală, știi, cu glumi, cu chestii foarte faine pe care noi încercăm să le montăm și să le dăm așa o vâjuncă, știi, de asta cu diferite chestii. Da, asta e chiar interesant, știi? Să ieși să faci asta, ok, când o faci una oficială și când îi faci de genul, știi, backstage. Nu, da, dacă Daniel tot nu știut că ea să fie sunată și încă te-am provocat să spui asta e pentru mine, eu am făcut, cred că o faptă eroică, că Teo, pur și simplu, o luat și o sunat și a spus și asta să nimerească în podcast că el o iubește, asta e fain. De obicei Teo spune că da, du-te băi, trunci de aici. Păi da. Tu și fricoalele tale. Nu, faza nu concentră și eu dacă am de spus, eu o spun, adică și pentru mine asta nu a fost chiar deloc greu, știi? Băi, eu chiar mă mir câteodată, știi, sunt oameni care spune mai cuvântul ăsta, spune că te iubesc, știi? Și parcă scoate din tine, așa că nu pot, poliția. Nu prea sunt vorbitor, nu prea mult comunic, știi? Dar podcastul ăsta sau iată însăși deplasarea asta noastră la Gândești s-a primit în așa mod ca Sergiu scoate de mine informația pe care eu simplu nu o destăinu și eu nu o spun practic nimănui. Eu prefer mai mult să stau și să tac, știi, și să ascult decât să conversez și să spun ceva despre mine. Teo, ca tare, eu știu cum s-a născut podcastul. Eu aș vrea să scot în evidență arhitecții și cei care să ne ascultă sau să ne privească să înțeleagă în ce stil lucrează Teo, cum gândești Teo, cum deseană. Oamenii plecăm în hotele foarte des și ne simțim foarte fain. Eu vreau asta pentru un simplu om care o să ne asculte, să înțeleagă de ce trebuie să adreseze la un arhitect, la un designer. Fiindcă chiar în hotele, unii din oameni se simt cu mult mai fain decât acasă. Dar de ce? Fiindcă spațiul este gândit corect, fiindcă este cumva alineat tot, este cu anumite proporții, coloristică și te simți fain. De ce un simplu om consideră că munca arhitectului este așa, știi, câteodată îți spun că nu am bani pentru un arhitect, dar el nu înțelege, odată plătind unui arhitect sau designer, el poate să capete și vin cu citatul din Micul Prinț. Nu câte geamuri are casa ta, nu câți metri are casa ta, dar ce emoții tu primești în această casă. Asta e corect, chiar cu emoțiile. Uite, eu sincer acum nu pot să zic care este posibilitatea sau și cum să faci și să faci, dar zic concret, la mine acasă, eu nu mă simt ca acasă. Eu mă simt ca într-un oricare apartament închiriat
de pe Booking sau Airbnb, știi? Și iată, atmosfera asta mie foarte mult îmi place. Adică eu chestia asta o simt, parcă eu sunt în deplasare undeva într-un oricare oraș. Eu am venit pur și simplu să stau în casă, să primesc un duș, să mănânc ceva, știi, și să mă odihnesc. Deci chestia asta este un pic diferită de casă. Și iată, aici este un moment pe care noi pur și simplu trebuie să înțelegem ce este arhitectul și pe ce dă arhitectul. El nu pur și simplu îți deseană un oricare plan și el îl generează sau îl conformează conform normelor și standardelor, da? El trebuie să dea și o oricare atmosferă, el trebuie să desene, el trebuie să gândească la o oricare poveste. Și iată, povestea asta, el trebuie să o impună însăși în obiectivul ăsta lor. El trebuie să fie, nu știu, undeva cumva ceva unical, ca evident hotelul ăsta, el trebuie să primească oaspeții și oaspeții trebuie să cunoască despre istoria hotelului ăsta, chiar și el dacă el este nou, știi? Numai nou-ți construit. Tu acolo trebuie să-i dai oricare filosofie. Asta este părerea mea. Și iată, filosofia asta, el mai departe deja o să, în timp, el o să dezvolte ca oricare istorie. Și asta o să fie fișca hotelului, restaurantului. Chestia asta, uite, noi acum suntem în drum și chestia asta noi o mergem spre Ghindești, unde, iată momentele astea despre care eu acum le povestesc, asta o să se regăsesc acolo. Și o să încerc să povestesc cam care este filosofia și la ce m-am gândit eu, inițiind însăși proiectul ăsta. Până atunci, eu vreau să întreb, tu ai spus care este povestea. Câte povești, în ce regiuni a Republicii noastre tu ai avut diverse povești? În diverse regiuni, inclusiv și în Chișinău, Ghindești. Foarte mult am lucrat și lucrez cu orașul balnear Cahul. Da, mai sunt lucrări și în Ungheni, dacă ne referim așa la Republica Moldova. Dar evident că mai mult totuși este Chișinău și suburbiile Chișinăului. Ce te leagă pe tine și orașul Cahul? Știi, am vrut să fac o cunoștință cu un prieten de meu foarte, foarte bun, Igor Plișco. Eu vreau să-i spun chiar numele. E o persoană extraordinară, e o persoană care eu rezonez cu el în oricare moment. O persoană când câteodată el simte în ce stare să mă aflu eu și de fiecare dată mă invită. Teo, поехали, мы едем туда, ты хочешь с nami? Nu, mă scuzi, Igor, sorry, dar eu stau cu lucru, nu am posibilitate. Și de multe ori, adică noi chiar plecăm și câteodată se întâmplă că plecăm și în doi. Mie mi-e foarte interesant cu el, e o persoană extra mega citită, citește foarte mult, are o ținere de minte ca la tine, Sergiu, apropo. Deci de fiecare dată când noi ne întâlnim, el ne mai citește oricare poezie. Lui îi place Esenin. Și iată Esenin și el îmi stă și îmi povestește, îmi citește o poezie. Dar lui îi place cu mine, din considerente că noi dacă plecăm undeva, eu de fiecare dată, prin oricare oraș, îi arăt de ce s-a construit așa. Necunoscând situația, eu adică noi ne uităm că da, ok, acolo apare un centru, acolo apare un orientir, diferite momente, știi, urbanistice pe care, din păcate, că le uităm noi. Și atât chestiile astea eu le povestesc lui, de ce s-a construit așa, de ce în momentul ăsta, cum s-a gândit arhitectul. Și lui chestia asta e foarte interesant, știi? Și iată, noi rezonăm în doi și iată, Cahulul pe mine mă leagă cu oameni buni. În primul și în primul rând, astea sunt oamenii. Ok, oameni sunt peste tot, dar cahulinii au un oricare șarm în ei, știi? Și eu nu pot înțelege de unde este la dânsii. Și evident că am intrat
Casta Cahulului pe care ei mă cunosc toți și deja toate obiectivele proiectate acolo, eu spun, asta e Teo proiectat, asta e Teo proiectat, asta e prietenul meu, uite, asta e așa. Și de asta pe mine mă leagă orașul ăsta. Ai spus de poezie. Poți să reciți o poezie? No, De ce? știi că la mine cu ținerea de minte nu e bine. Bine, o poezie. Cât de scurtă? No, Niciuna? no. Și cum? Chiar chestia asta nu o să ne mirească în podcast? Poate să nimerească, poate să nu nimerească, eu nu spun poezii. Poeziile mele sunt pe hârtie. Super spus. Asta să ne mirească în podcast. Da. Ce e asta, Teo? Uite arca asta, știi, de intrare în oraș, în orașelul Gândești. Făcută de mine din cărămida care noi am luat-o din Olăsină. Că asta nu e despre ruble, da? Să vrem afară sau în interior? Nu știu. Nu, de atunci n-am fost. Прикольно. Так скриешь acum? Și la noi. Dar eu pot spun că ăsta e Scorpion. Care Scorpion? Nastoящий cu Sergiu. Mihai, Îmi pare bine. el de un an și ceva, el e bătioc, ne ideam eu să naval. Bună băieți. Da. Cum îți ai? A? Cum îți? Păi zic naval. Eu ți-am spus că tu ești sâna. Apoi da. Dar pe el deși bătioc, Dar nu naval. Naval încă nu. Tu până la naval încă mai ai. должен заслужить это. Должен заслужить. Сам tare cu tațul. Copia, știi? Da, parcă e tațul în închisoare. Numai caracterul e altul. Caracterul e mamsă. A bun ne așezăm noi. Hai așa deodată. De obicei am rubrica cu micul prinț și eu astăzi m-am pregătit. Tu ai spus citatul tău iubit, dar eu vreau să ne jucăm ca să-mi spui pagina și rândul care ți nimerește azi, să vedem cu cine ne rezonăm. Îmi spui pagina? 67. 67 și rândul 4. de sus, de jos. De sus. 1. Stai. Stai. Dar nu din cartea asta. Da, din care carte vrei? Dar nu-i cinstit, Teo, ăsta e foarte podcastul meu. Da, eu știu și e foarte cinstit. Da, asta în germană. Hai! Teo, dar nu-i cinstit asta. Hai citește tu. Eu am învățat germană și Stai. mi-e rușine acum față de mama mea că 60 mama... cât am spus? 67, Teo. Dar nu-i cinstit. Rândul 4. Hai spune măcar 3. Uite că este foarte puțin. Doamne, iertați-mă pentru... E important să nu se uite profesorii mei de germană și la universitate, când eram anul întâi, toată lumea se ducea la engleză, franceză Citește. și domnul Lungu Citește. ne spune că, dar câți nemți sunt? Și eu ridic dintr-un singur torent, eram singur de la Facultatea Urbanism și Arhitectură și mă duceam la Rășcanovca la limba germană. Dar prostit меня, durch der Fuchs kam auf sein ide Zurück. Bravo. Și ce înseamnă asta? Teo, nu e cinstit asta. Bine. Ok. Sergiu, asta e pentru tine, că eu știu că tu micul prinț în germană nu ai. Nu l-am. Mulțumesc, Teo. Asta e pentru tine. Asta chiar e fain. Asta, știi, cred că Vlăduța, care este fiica ta, ea tot este atentă la detalii și îi mulțumesc și ei și ție. Rândul 4 de sus. Da. Milioane de lucruri din acelea mărunte care se văd câteodată pe cer. Muște? Ba nu, mărunte și chiar strălucesc. Albine? Ba nu, mărunte, aurii,
care îi fac pe ale... Ia că asta tot e în podcast. Pierde vară să viseze. Eu însă sunt un om serios. Nu am timp de visuri. Aha, stele? Chiar așa, stele. Asta s-o nimerit ție. Așa și trebuie să fac? Nimic. Asta, pur și simplu, ceea ce vedem noi pe cer. Nu sunt muște, sunt doar stele. Pentru mine tot ești o stea. Acum ești gata să-mi spui ce casă ar proiecta tu pentru micul prinț? Stai un pic. Milioane de lucruri din acele mărunte care se văd câteodată pe cer. Muște, ba nu, mărunte și care strălucesc. Știi ce e asta? Și Uite, chiar dacă mi-o nimerite pagina 67, a 4 eu totuși cred că astea sunt detaliile. și pentru tine detalii. Într-o arhitectură pe care tu o proiectezi, tu trebuie să ții cont foarte mult de detalii. Cum ele se îmbină, ce detalii îi pui, care este coloristica, care sunt materialul de folosit, cum ele se combină, cum ele conviețuiesc toate împreună. Și astea sunt milioane de lucruri mărunte. Ok. Să facem schimb de Micul Prinț. După podcastul meu tu rămâi cu Micul Prinț în română, eu după podcastul ăsta rămân cu Micul Prinț în germană. Eu m-am pregătit Fain. M-am pregătit și uite, eu am în fața mea Das Directory, ediția 2024, ediție specială, unde pe copertă este schița ta. Toată lumea te cunoaște pentru farmecul schițelor. Așa. Cum le faci tu? De unde te inspiri? E foarte simplu. Simplu iei creionul sau pixul sau stilovul și începi a desena. Fără nimic gânduri. Simplu începi a desena. Deconectezi creierul, începi să activezi inconștientul, dar farmecul că atunci când vorbești la telefon, știi, stai și vorbești cu cineva la telefon și tu începi a desena. Și iată, chestia asta este foarte, foarte, foarte faină. Ok, în cazul când tu ai o oricare lucrare pe care tu trebuie să gândești, tu trebuie să începi să pui... Asta e foarte bine. Dă cartea într-o parte. Să începi să pui lucrurile, trebuie să-i pui o funcție. Păi chestia asta tu o iei și o pui pe foaie. Începi să gândești. Începi să gândești proporțional, începi să gândești în scară și atunci toate chestiile astea ele apar. Și apar, dacă sincer, nici nu știu de unde. Este o legătură specială. Da. În cartea asta, eu am găsit pe pagina 246, am găsit precis în urma schițelor tale, este designul casei tale în care tu trăiești, eu nimerit în carte, cum e să trăiești într-o arhitectură, în primul rând, în zona istorică a Chișinăului. Doi la mână, cum e să trăiești într-o casă pe care ai desenat-o. Fiindcă se spune că ciubotarul fără ciubote, știi? Iar tu ți-ai creat o casă și pe lângă toate că este monument de arhitectură, trebuie să valorifici patrimoniul existent, Da. să-l cercetezi, după care să faci intervenția într-atâta ca să nu schimbi aspectul. Hai salată și cappuccino. Crup. Da, puneți acolo. Cum e asta să trăiești într-un monument de arhitectură? Uite, tu ai deschis pagina, dar eu vreau, din start eu vreau întâi altceva să-ți arăt. Hai. Deci, ia uite cum e deschis cartea. Și uite așa. Ce e aici? Nu, asta e columna, nu? Schița pe columnă. Tu de asta întrebi? Da. Deci asta este strada Columna. Aici e într-un pat, sunt 3 arhitecți lucrată în schița asta. Asta e Căzlova, Irina. Irina Căzlova, așa. Aici sunt eu. Ești tu? Și Și este asta e Alo Telpis. Telpis. Mhm. Și iată chestia asta, eu am luat-o și am pus-o aici. Am încercat să o pun. Adică el, teoretic, el intră în punct de perspectivă, știi? Adică chiar și asta sau asta.
Casa. Știi, obiectivul ăsta în el, de fiecare dată eu când treceam pe Alexandru Vlahuță, mie în fiecare dată îmi arăta, știi, că el e un obiectiv care tu trebuie să-l valorifici. Nici nu mă gândeam că el putea să fie în proprietate chestia asta. Atunci când l-am văzut eu prima dată, ca să-ți dai seama, iată, toată zona asta era o zonă cu niște Cu anexe. Eu le-am chestii, văzut tu fotografii. știi, asta a fost simplu, dar oricum șarmul ăsta și proporțiile și frumusețea clădirii astea, adică eu am simțit-o din start și pe care el îmi spunea, că vino. Pe când odată îi trecem cu mașina, știi, și iată pe geamul ăsta era un număr de telefon. Și cum am văzut numărul ăsta de telefon, automat l-am telefonat. Și ca să-ți dai seama, pe atunci banii ăștia noi avem pentru a procura. S-au găsit oameni care m-au ajutat, care mi-au împrumutat niște bani, pe care eu am luat și am procurat însăși imobilul ăsta, ca să dai seama. Peste vreo 3-4 ani, numai după asta, eu am început cu reconstrucția, renovarea însăși a clădirii. La fel ca și pentru toate monumentele de arhitectură. Este o procedură foarte simplă. Când începând cu studiu, analiza situației, analiza imobilului, analiza însăși a studiului care el este, adică cum este. Am făcut releveu, am făcut diferite sondaje de pe pereți, care sunt materialele, ce au fost folosite. Și toată chestia asta am început să o facem ca schițe de proiect, ca să pregătim documentația de proiect pentru reabilitarea monumentului de arhitectură. Evident că foarte multe lacune erau, inclusiv și cu planșeul care el este acolo, sunt niște momente mai separate. Deci, toate actele perfectate, primite autorizația de construcție și... Deodată ai trecut consiliul ăsta? De câte ori ai trecut consiliul ca să-ți aprobe iată schița? Dacă mă înșel, de 3 ori. De 3 ori. Modificând. A treia oară fiind 2 variante, adică eu deja nu mai știam cum, adică modificând, dar înspre bine, să știi. Că prima variantă pe care am propus-o eu era un pic mai deviat. Adică arhitecții atunci când îi sunt foarte sceptici, atunci când trec prin consiliu. Dar în cazul tău, consiliul doar te-a ajutat. La sigur m-a ajutat. Hai să bem câte o cofe. Cât costă Teo Naval? Și cât costă serviciile lui Teo Naval? Oh! Nu, s-a uitat să lumea la podcast și o spune, ia că asta îmi place cum se gândește Teo. Eu o să-l citesc pe un prieten deja de-a meu, a fost client, acum e prieten, Marcel. Marcel este psiholog și când lucra cu un prieten de-a lui, cu Igor, din Cahul. Și el îi spune de genul, băi Igor, uite, eu pot să lucrez cu tine foarte mult. Ca psiholog, da? El să lucreze foarte mult cu tine. Dar tu nu o să o primești chestia asta numai atunci când tu o să începi să-mi plătești mie. Cât costă serviciile mele? Că eu sunt prieten cu tine, da? Cât costă serviciile mele? Tu trebuie să dai banii sau să-ți dai și ai tu să-i dai, să-l achizi și să te gândești. E себе și e de scumpă asta. Și atunci cu relația asta el lucrează. El începe să lucreze. То есть Teo costă nihuia себе. Și de scump. Și de scump, eu n-am spus. Și at moment, nu, și uite, iată momentul ăsta atunci când oamenii sunt conștienți că ei plătesc, ei achită, ei încep mine să mă asculte. Pe când tu dacă, ok, îți dai niște lei și tu ai venit cu ideile tale și ai zis, uite, eu vreau asta, gata, pe mine altfel nu mă interesează. Arhitectul ce faci? Eu desenat acolo schematic, niște planuri, niște fațade, eu dat. Asta e lucrarea pe care ai vrut-o tu.